Toată suflarea să laude pe Domnul, lăudați pe Domnul din ceruri, lăudați-l pe el întru cele înalte, ție se cuvine cântare, Dumnezeule, lăudați pe el toți îngerii lui, lăudați-l pe el toate puterile lui, ție se cuvine cântare, Dumnezeule, ca să facă între dânsi și judecată scrisă, slava aceasta este a tuturor cuvioșilor lui, toată suflarea și toată făptura. Pe tine te slăvește, Doamne, că prin cruce moartea ai răpus, ca să arăți popoarelor învierea ta din morți, ca un iubitor de oameni. Lăudați pe Dumnezeu întru sfinții Lui, lăudați-L pe El întru tăria puterii Lui, să spună iudei în ce chip ostașii străjuind, au pierdut pe împăratul, pentru ce piatră n-a păzit pe piatra vieții, sau pe cel îngropat să-l dea, sau celui ce a înviat să se închine împreună cu noi zicând, slavă mulțimii îndurărilor tale, Mântuitorul nostru, slavă ție! Lăudați-l pe el întru puterile lui, lăudați-l pe el după mulțimea slavei lui. Bucurați-vă, popoare, și vă veseliți, înger așezut pe piatra mormântului. Acela ne-a vestit nouă zicând, Hristos Mântuitorul a înviat din mormânt și pe toate le-a umplut de mireasmă. Bucurați-vă, popoare, și vă veseliți. Lăudați-l pe el în glas de trâmbiță, lăudați-l pe el în psaltire și în alăută. Înger mai înainte de zămislirea ta, Doamne, a grăit celei pline de daruri, și tot un înger la învierea ta, piatra slăvitului tău mormânt o-a răsturnat, acela în locul întristării, semne de veselie a vestit, iar acesta în locul morții, pe stăpânul cel dătător de viață ne-a propovăduit. Pentru aceasta grăim către tine, Făcătorule de bine al tuturor, Doamne, slavă ție! Lăudați-l pe el în timpane și în horă, lăudați-l pe el în strune și în organe. Vărsat au mir cu lacrimi femeile la mormântul tău și s-a umplut de bucurie gura lor, când au grăit a învia Domnul. Lăudați-l pe el în chimvale bine răsunătoare, lăudați-l pe el în chimvale de strigare. Toată suflarea să laude pe Domnul, să laude neamurile și popoarele, pe Hristos Dumnezeul nostru, care de voie pentru noi crucea a răbdat și în iad până a treia zi a fost, și să se închine învierii lui celei din morți, prin care s-au luminat marginile lumii,
Scoală-te, Doamne, Dumnezeul meu, înalță-se mâna ta, nu uita pe săracii tăi până în sfârșit. Răstignit și îngropat ai fost, Hristoase, precum bine ai voit, prădat ai moartea ca un Dumnezeu și ca un stăpân, dăruind lumii viață veșnică și mare milă. Lăudate voi, Doamne, cu toată inima mea, spune voi toate minunile tale. Cu adevărat călcătorilor de lege, pecetluind voi piatra de o mai mare minune ne-ați învrednicit. Cunosc aceasta și străjerii. Astăzi a ieșit din mormânt, dar ei ziceau, spuneți că noi dormind au venit ucenicii și l-au furat pe el. Dar cine fură un mort mai ales și gol, însuși a înviat cu a sa putere, ca un Dumnezeu lăsând în mormânt și cele de îngropare. Veniți de vedeți iudeilor, cum n-a rupt pe cețile, cel ce a călcat moartea și neamului omenesc, a dăruit viață nesfârșită și mare milă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea binecuvântată ești, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că prin Cel ce s-a întrupat din tine iadul s-a robit. Adam s-a chemat, blestemul s-a pierdut, Eva s-a izbăvit, moartea s-a omorât și noi am înviat. Pentru aceasta cântând îți grăim, binecuvântat ești, Hristoase, Dumnezeule, Cel ce bine ai voit așa, slavă ție!